Salutare fraților! Astăzi facem un ATV vlog pentru că mi-a luat un nou ATV, un CF Moto, de 520 L. Da, deci 4x4, frumos. Să vi-l prezint așa un pic. Acolo troliu, așa arată din față și mi se pare foarte bun. Chiar vă recomand să vă luați. Are aici scaun în spate, cam așa arată. Și na, aici avem un spațiu de depozitare. Nu este cine știe ce, dar este foarte bun pentru o sticlă de apă sau ceva. Da. Și o să mergem, facem un scurt ATV vlog, să merg și să vă mai arăt pe parcurs. Da, ne vedem. Da, gata, suntem gata de plecare. M-am echipat, mi-am dat ochelarii jos de pe cască, că na, că mi se abureau și am zis că să-i dau jos. Acum nu știu cât de bine mă auziți, eu acum cam strig, dar sper că mă auziți. Aici doi fazani. Nu știu dacă îi puteți vedea, dar cred că îi vedeți. Uitați, vedeți? Uitați fazanii, fix acolo. Nu știu dacă se văd pe GoPro, dar sunt niște fazani acolo. Aici, așa, foarte aproape. Bine că am văzut.
deci foarte, foarte mulțumit de acest ATV. Chiar îmi place foarte mult. Merge destul de, adică merge foarte bine. Are putere, se vede că are putere, urcă bănți, este foarte ok. Și eu zic să vă luați și voi unul. V-aș recomanda să vă luați. Eu, cum v-am zis, sunt foarte mulțumit de el, are tot ce trebuie. Are troliu, are 4x4 și sunt sigur că și alte ATV-uri au și nu zic că acesta este cel mai bun, dar vă zic că mie mi se pare foarte bun și foarte ok. Da, sunt și ATV-uri mult mai faine ca ăsta, dar eu vă recomand pe asta, sincer. O să mergem imediat un pic mai încolo și o să vi-l prezint cu butoanele și tot ce facem. Până atunci, bun, am ajuns. Acum vreau un pic să vi-l prezint. Este foarte fain. Să vi-l și arăt. Asta e fața. Și arată pe lateral. Deci este un ATV foarte fain. Așa. Și să vă arăt și butoanele. Aici avem un scaun care sincer e foarte comod. E moale, uitați și moale, și șaua e foarte moale. Și da. Asta este frâna de mână. Trebuie tot timpul să o punem, că dacă nu, dacă o lăsăm așa, îspiuie. Nu știu, așa are el un senzor. Aici este, acum e pus pe 2x4. Hai să-mi dau și mânușă jos. Deci el acum este pe 2x4. Așa îl punem 4x4. Și aici blocăm diferențialul. Aici, de aici îl pornim, de aici putem să-l înstingem. Aici LED-urile, farurile oprite. Aici fază scurtă și în capăt fază lungă. Aici semnalizările, astea, claxon, avarii și aici de la troliu, butonul de la troliu. Aici așa avem oglinzi. Așa, aici este unde bagi în viteză. Aici parking, aici să dai cu spatele, aici pe neutru, aici în H și aici în L.
Aici este contactul, da, și rezervorul de benzină. Nu prea mai am, dar e ok. Din câte știu, cred că are 17 litri. Așa cred, 17 litri are. Și da, troliu, da, nu mai îl scot acum că nu mai are rost. Aici trebuie să-l deblochez. Și da, suspensiile, foarte mulțumit de el, nu simt gropile. Da, mie îmi place foarte mult. Aici este brichetă, aici este USB să-ți încarci telefonul. Și da, foarte fain. Astea sunt faine că sunt mari și nu-ți bate vântul pe mâini să-ți fie rece și așa. Și da, cam atâta. Aici un spațiu de depozitare. Cum am eu ceva acolo, dar da. Și îți vine și cu o trusă de scule. Aici cuiul de la remorcă și aici unde să bagi remorca să pună frână, semnalizări. Aici toba. Și cam atâta, nu prea mai am ce să vă arăt. Ce nu prea îmi place mie așa mult este că merge doar 60 la oră. Este limitat din fabrică. Nu știu sincer de ce. Acesta este CF Moto CForce 520L, varianta T3. Mai este unul Euro 5. Acela prinde 90 la oră parcă. Acesta este T3 care prinde doar 60, dar puteți să-l delimitați. Și să vă arăt și cum îl porniți. Deci contactul. Aici scoateți frâna de mână pe butonul ăsta. Și da, hai să vă arăt și acum sunt doar LED-urile. Da. Stai să trag frâna de mână că tot piuie. Așa. Aici farele sunt oprite. Aici faza scurtă. Da. Față scurtă. Și în capăt fază lungă. Deci cam asta e. Fază scurtă, fază lungă. Și claxonul este destul de puternic. Aici avarile. Hai să le și vedeți. Și astea avarile. Să vedem și în spate. Da. Semnalizările. Și cam atâta. Accelerația. Și cam asta e. Acum să filmez și un pic pe telefon, să fac un short și după aia pornim iarăși la drum. Am făcut și două shorts-uri. Acum plecăm acasă. Am zis, ATV vlogul acesta va fi unul scurt, dar va urma și niște ATV vloguri mai lungi. Dar momentan acesta e.
da, ce am vrut să spun și am uitat să vă zic este că acesta e cu servodirecție. Uitați ce viraj ia, da? Și este foarte ușor. Vă recomand, dacă vă luați un CF Moto din ăsta, să vă luați cu servodirecție, este mult mai ușor să-l controlați și nu vă fură ghidonul. Adică dacă dați într-o piatră, nu vă sare. Este mult mai bine cu servodirecție și dacă vă luați, să vă luați cu servodirecție. Hai să facem și o plecare de pe loc. Destul de bine de pe loc, foarte rapid și e puternic. Pe 4x4 pleacă și mai repede. Hai să facem rapid și un top speed. Deci plecăm de pe loc. 3, 2, 1 și... Da, deci după cum v-am zis, el prinde maxim 60 la oră pentru că este limitat din fabrică. Dacă îl delimitați, cred că prinde 100-110, dar așa prinde doar 60, dar oricum pleacă foarte frumos de pe loc. Într-o parte, da? Să facem și un brake test, să vedem cât de bună este frâna. Da, deci îl oprește destul de rapid.